Salutare YouTube și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi vom face un episod random, vom juca Flickshoot 2. Am mai jucat chiar foarte puțin. După cum se vede, am mai jucat puțin. Se vede acolo, missions. Haideți să jucăm multiplayer, să vedem dacă putem bate sau vom pierde. Tot connecting. Haideți să jucăm pe single player. Vom juca... Ce să jucăm? Haideți să jucăm arcade. Avem mingea mauve. Destul de bună. Tot o vom folosi. Și haideți să-i dăm drumul oamenilor. Să vedem. ...90 de puncte. Aici jos este aia. N-am 30. Sus este 60 și restul de 10, cred. Un joc destul de fain. Tot de 90 de puncte facem și ne dă 180 de puncte la scor, nu știu de ce. Devia de... devia de jucător. Este... Mingea roz este o mingă cu efect. Cum a arătat asta? Cu efect mare. Deci putem... Da, uite așa. Sau așa. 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 A. ...60. Am ajuns până la vreo 9000 și ceva. Să vedem până când vom ajunge de data aceasta împreună cu voi. Mai am 2 mingi, dacă ratez sau apără portarul 2 mingi, atunci pierd. Una mai am. Ce? În fine. 5000 avem, nu folosim tickets. Bun. Hai mă. Bun, mai jucăm încă o dată pe arcade. Un joc destul de plăcut. Îmi place să mă joc. Game paused. Nu mai merge. Face puțin de data aceasta. Nu știu de ce. Dar nu e nicio problemă, nu ne supărăm. Un joc așa, dacă să pierdeți timp, când nu aveți ce face, merge și fără internet, așa că e destul de bun, după părerea mea. Dacă ești
mergi în ceva călătorie sau or, oricum, orice s-ar întâmpla și te-ai plictisit, vrei să te joci, ai un joc care poți să te joci și fără internet, destul de fain. Ce joc? Ah. Iar, încă o dată, aha. Dăm pe home și haideți să jucăm Not Miss. Să ridicăm un pic scorul până la 2000, cât a fost? 2320. Hai să vedem cât putem atinge. Până ce va dura ceva timp. Au, da, tot am băgat-o. Oho. Tot la vinclu dăm. Asta e, mai facem încă o dată? Mai facem încă o dată. Foarte... M-am prea grăbit un pic, dar asta e. Haideți să mai jucăm și... Challenge? Challenge, haideți pe challenge. Așa, target score. Aha. Cred că roșu este cel mai valoros. Hai să vedem. Nu știu exact. Dar mergem așa numai. Bun. Trebuie 2000 să facem. 120. Nu, cred că tot galbena e mai mare. Este destul de ușor. Mai ales după ce te-ai jucat un pic de vreme și ești ai experiență în domeniu. Se spune... Nivelul 8. Ce-i cu mine? Oho. 4250 este target score. Change me. New checkpoint. De ce n-am tras după... De ce? Nu știu ce e ecranul.
Ce ratări, ce ratări. Ce ratări. Deci, ce ratări. Hai, mă. Portarii se tot schimbă, se tot fac și mai bun și mai bun. Și ne apără mingile mai ușor și... Da. Ce să facem? Bun. 8000. Mai facem nivelul acesta, 14. Cred că a fost. Nu m-a ajuns la un checkpoint, nivelul 15. Da. Și sper că v-a plăcut acest episod din seria Random. Lăsați-ne în comentarii ce joc vreți să mai vedeți la seria Random. Și da, ne vedem data viitoare.